Monoliten a fost finalizat de Gustav Vigeland în 1943. Stâlpul este format din 121 de figuri, sa. La capătul axei sculpturilor se află un cadran. Nava vikinga, de asemenea, numit Drakkar în franceză, este o categorie de nave de origine scandinavă cu diverse aspecte și dimensiuni, utilizată pentru cucerire sau pentru comerț. Tehnic. The Viking ships helped make them the dominant force in Europe for over 200 years. Their shallow draft shape was perfect for storming beaches. Their construction made them strong and versatile assault vessels. The Åsberg and Gokstad ships, now in a museum in Oslo, like all Viking longships, were clinker-built. That means constructed using overlapping planks or strakes. It was a